Cine nu a apucat să se programeze la vaccinare va putea merge să se imunizeze fără o programare în prealabil. Atenție, este valabil doar pentru centrele în care se administrează serul de la AstraZeneca. Amalia Chiriță se află la un centru de vaccinare AstraZeneca. Amalia, bună seara! Cum s-a ajuns la această decizie și de când va intra ea în vigoare? Bună seara, Andreea. Decizia va fi pusă în aplicare de vineri, pentru ca până atunci să se poată suplimenta numărul de doze din centrele de vaccinare cu serul AstraZeneca. Decizia a fost luată de către reprezentanții Comitetului Național de Vaccinare în urma propunerii făcute de coordonatorii centrelor de vaccinare cu AstraZeneca. Din cauza scandalurilor apărute în ultima perioadă pe tema imunizării cu acest ser, mulți români au decis să nu se mai vaccineze. Astfel, coordonatorii centrelor spun că acestea sunt mai mult goale, iar în toată țara sunt aproximativ 70.000 de locuri libere. Așadar, s-a decis că orice român poate să meargă să se vaccineze chiar dacă nu are o programare. Tot ce trebuie să facă este să intre pe platformă și să verifice care centru are locuri libere. Atenție, însă, acest lucru se aplică doar atunci când vorbim despre imunizarea cu serul de la AstraZeneca. Important de precizat este și faptul că cei care sunt deja programați în ziua respectivă au prioritate, astfel că persoanele care merg să se vaccineze, deși nu au programare, vor intra pe locurile rămase disponibile. Numărul de persoane care pot să fie programate și vaccinate pe un cabinet este de maxim 96. Nu încercăm o supraaglomerare a centrelor de vaccinare, ci o facilitate a accesului persoanelor la vaccinare, mai ales în centrele în care nu avem această adresabilitate la acest moment. Reticența românilor la vaccinarea cu AstraZeneca a determinat autoritățile să le dea posibilitatea să meargă să se imunizeze cu acest ser fără programare. La Suceava, de exemplu, bate vântul în centrele de vaccinare AstraZeneca. Așa, pe zi am avut la prima doză foarte puțin, 10, cel mult 10 persoane care au venit la prima doză, restul la rapel. Peste 400.000 de persoane s-au imunizat cu vaccinul de la AstraZeneca, iar rapelul a început încă de luni. Peste 95% din cei programați la rapel s-au prezentat. Reamintesc faptul că bună parte dintre persoane au avut posibilitatea să facă rapelul chiar înainte de săptămâna 8, din diverse motive, și în felul acesta procentul este nesemnificativ. Nu, de ce să-mi fie frică? Pentru că unii exagerează. Este absolut normal un vaccin să aibă un procent și de eroare. Nu, chiar nu vreau să vă gândesc la rău. O să fie bine și o să scăpăm. Reacțiile adverse după rapelul cu AstraZeneca sunt mai puține decât în cazul vaccinurilor care folosesc ARN mesager, spun specialiștii. Cei care nu vor să facă rapelul cu acest ser nu vor putea să-l facă cu alt vaccin. Rapelul cu alt vaccin nu este în momentul de față susținut de dovezi științifice. Mai mult decât atât, Organizația Mondială a Sănătății a precizat cât se poate de clar că nu avem o bază științifică pentru a recomanda asocierea de vaccinuri care folosesc tehnologii diferite. Pot alege însă revaccinarea după o perioadă de timp. Nu există un moment care să fie stabilit la acest moment, dar probabil că undeva un interval de 3-6 luni este rezonabil. Soarta AstraZeneca o poate avea și vaccinul de la Johnson & Johnson. Agențiile federale din domeniul sănătății din Statele Unite ale Americii au recomandat suspendarea vaccinării cu Johnson & Johnson după ce 6 persoane care au primit serul au dezvoltat tromboze. Una dintre ele este în stare critică, iar alta a decedat. Așteptăm pe bună dreptate o precizare de la Agenția Europeană a Medicamentului și cu siguranță, dacă va fi nevoie să nu demarăm încă utilizarea acestui tip de vaccin, putem să facem acest lucru. Avem capacitatea de stocare, nu ne forțează nimeni să începem atâta timp cât nu avem suficiente date de siguranță. Statele Unite au vaccinat deja 6,8 milioane de persoane cu acest ser. Mâine, România va primi prima tranșă de vaccinuri Johnson & Johnson și ar trebui să înceapă administrarea serului în centrele mobile și în penitenciare.